Salutare! Salut! Astăzi vă omoră ăsta! Astăzi o să ne jucăm un Tycoon. O să ne jucăm un Tycoon cu Mihai, nu Mihai? Dar te rog, spune-i lui Gigel ăsta. Spune-i lui Gigel ăsta să nu mă mai bată. Da, Gigele nu mai putea că-ți bag sabia pe gâtul. Aolă, nu vorbi așa, Mihai, că n-ai voie. Atunci brulează vocea mea. Nu-l, Mihai a făcut ceva. Mihai este, din păcate, a avut o boală. A avut o boală care se cheamă Gigel, nu mai ataca, că știi sabia ta. Gigel, Gigele, nu mai putea, pare rău. Mihai, nu e așa că ai hepatitus porumbelus? Facem noi cu hepatitus porumbelus. Facem și noi așa de mișto. Mihai n-are nimic, doar că e răcit un pic. Bă, nu vreau să Roblox. Mihai, ce părere ai despre... bună, Mihai, vrei să facem cunoștință? Intri tu în casa mea? Da, vreau să văd ce faci, pot? Da. Salut! Salut, ce faci? Nu pot să intri. Ba da, pot. Salut, ce faci? Numai că, da, bine, dar ai o sabie la îndemână că am aici un Gigel care vrea să mă moare. Stai că da, l-omor eu. Pentru cine, Mihai? Gigel! Nu mai să vei, o să mă antrenez. Vine, gata. Ajută-mă! Te-ai pus alergă. Eu tot cât am alergat. Nu vreau să te omor pe tine, doar vreau să-ți iau banii. Ce? Gang. Mamă, o bucată? No shot, cu o bucată îi dau. Vezi că nu poți să pleci. Ajutor! Gata. Nu! M-am blocat. Ajutor, dă-mi drumul. Dă-mi drumul, gata. Nu dau drumul. Ai propus-o tu să deba, da. Am vrut eu. Am propus eu, dacă vrei poți să vii la mine să iei de aici. Nu bani, cum se numește? Arme. Lasă că tu o să mă mori. Dar nu vreau să te omori. Mamă, ce mi-a făcut aici? Da, bucată. Bă, dar sabia asta e prea bună. Hai, vino. Vezi că e o bombă, din păcate ai încălcat pe aia, e posibil să ne omoră. Uite bomba. Și am fugit. Inventorii, uite, du-te și ia-ți. Nu m-a trezit. Gel! Mamă, bine mă, Mihai, da cu sabia de Dumnezeu. Asta am ales Tycoon-ul cel mai puternic. Că ăsta e Tycoon-ul de Dumnezeu. Cât parmezan și-a băgat Mihai în gură. Mi-a pus cineva o bombă. Salut, bombă, vrei să fim prieteni? Bum! Câte gemuri am, ajutor! Băi, alo? Hai mă, îl cumpăr și eu pe ăsta. Dă-mi bă, bani. 26k? Bă, mai bine... Nu, m-am credeam că am cumpărat de 5.000. Doamne... Fraților, eu din păcate o să mor, dă like și subscribe. Bă, dar nu o să dau. Eu sunt hater. Bă, dacă nu dați, să nu mai vin cu Eddie. A zis că se supără pe viață și nu mai joacă cu mine. Da. Fraților, dacă auziți mie un ăr, să nu vă dați seama, am o pisică. Are o pisică care cheamă pisica, se numește Pisică. Mamă, ce armă, uite, dacă vrei, poți să vii să eu am o super bună. Vine unul la tine, vine unul la tine.
Bine, mă, a venit la mine. A venit la mine și l-am bătut. Este înțelege. Dacă vrei, vină la mine că am o sabie cu tunete. Vrei? Ia uite. Da, dă-i în ăla. O vrei? Asta. Mă spargi cap. Gata. Am omorât-o. Vezi că o să vină unul negru, uite de acolo. Mai bătut și pe mine, dar nu mai contează. Vezi că o să vină unul rău și vine cu armele. Din casa aia roșie. Trebuie să-ți faci pe acolo. Taiconul. Eu fugă. Fugi! Nu armă. Fugi! Mihai, am o întrebare. Vrei să ne jucăm adevăr sau provocare? O să jucăm într-un alt episod, poate chiar mâine, sau poate chiar pui mâine. Sau poate chiar când o să avem și noi 400 de ani. Bă, da. Face și noi mișto. Videoclipul ăsta nu o să dureze foarte mult, Mihai. O să dure... Mamă, cât e mă ăsta? Fraților, noi nu să putem să terminăm tot iconul și dacă nu să dispară casa noastră, o să facem și partea a doua. Dacă nu formezi acum, Edi. Da, eu sunt hacker pe Roblox. Și fac direct un bac ca să nu mai intre nimeni pe jocul nostru. Ha, ha, ha. Bă, Mihai, ce faci? Bine, mănânc și o banană. Pe bune, chiar mănânci banana? Da. Bravo. Mă ajungi pe mine, dai și mie niște bănuți? Da, îți dau. Vino la mine acasă că-ți dau. Please, Mihai, man, please. Da, vino la mine acasă. Vin. Da, să deschid așa. Un vin care vinului, vin. Opa! Trebuie să vii aproape de mine. Trebuie să vii aproape de mine. Deci, stai, ai intrat, Edi. Nu da în mine! Bă, Nu ai voie să pleci. Nu ai voie să pleci. Edi, nu mai ai voie să mai pleci. m-a capturat. De-am capturat pe viață. Pe viața ta mică? Mhm. Nu pot să cred că Mihai are o viață. Bine pe Dacă bani! voi aveți o viață. Bine pe bani aici! Bine, man! Mihai, am o întrebare. Tu de ce ești mov ca Shake? Pentru că eu mănânc ca Shake. Opa! A băut ceva, Mihai! Și nu mi-a spus. A băut nimic. Știi? Nu, eu cred că de fapt am probleme, Shake. Voi când aveți prieteni de încredere în engleză. Bă, cum se spune lapte în engleză? Milk. Milk. Dar cum se spune țigări în română? Mlic. Mlic. Așa spune românul. Edi, unul la tine. Flower skateboard. Am un crossbow. Vrei să-l vezi? Vrei să faci cunoștință cu crossbow? Ia, vină să ți-l arăt. Îmi place de eu nu merg cu crossbow. Crossbow. Hai că vreau decât să iau și aia de la tine. Crossy. Bă, dar nu mai da în mine. Nu fi animal. Atunci trebuie să dăm mâna să facem pace. Dați bă mâna cu Mihai că ne omoră. Nu o să facem și noi tot taiconul ăsta, dar mâncare așa de cum se numește, de fun. Nu-mi dă bani. Opa! Bă, tu l-am pe Edi. Nu, Omoră-l. Eu cred că tu Omoară-l! Tragi în el! l-am omorât. A dispărut. Ce chiar mlicul să-ți fie! Mi-ai băgat mlic pe față. Eu plec.
pleacă. Dar vine este mă moare. Acum în casă, iar după eu să iau o armă un pic mai bună decât Teddy. Vedeți că Mihai este bombardier. Este doar un simplu... Să știți că numele real al lui Mihai nu este Mihai. Așa zicem noi, doar pentru clip. Numele lui real numele lui Mihai este... Mlic. Nu zic numele meu real. Ăla nu e real, dar numele de Roblox. Al meu este dacă... Bă, se urcă pe căsuța mea. Eu treci, mă, tu, coa. Taicunul meu frumos. Ha, ha, ha. O să ating bombele tale. Bombistac, Mr. Bombistac, bombi fantastic. Mamă, mai am un pic și mai termin toată asta. Mega dropper. Cine are nevoie de mega dropper când îl are pe Mihai? Bă, de ce nu mi-a venit cutia supremă? La beam. Bă, vine unul la tine acasă. Nu, mă, eu mor, mă. I-am dat niște viață. Stai. Stai un pic. Vine. Mamă, da. Am omorât în același timp. Te-au omorât extraterestri. Am nevoie de cutii să-mi dea bani. Banii. Mihai, uite-te un pic la mine. Uite-te un pic pe geam. Uite-te un pic pe geam. La mine. Nu, la mine. La mine am spus, stă pe geam la mine. Fără să ieși. Uite, am uitat pe geam. Stai acolo. O să facem și noi un videoclip așa mai lung. Mai lung. Când facem și noi 10.000 de abonați sau nu chiar 10.000, că o să vă chinuiți. O să vă chinuiți 10.000 de oameni, e mult, bă, Mihai. Nu știu. Așa. Ui, pe geam a fost după niște oameni care merg la niște oameni. Logica la Mihai. Care merg la oameni. Bă, cum să spuneți străbunică? Mama mamei mele a făcut mama mamei mele. Nu știu ce a zice, dar... Stai un pic, am și o glumă, stai un pic, am o glumă. Ai o glumă? Vine să-ți... Bă, are scutul ăla și nu pot să dau în el. Nu pot să dau în el. Hai bă, vino, Mlic. Bine, m-am câștigat bătaia cu Mlic. Bătaia dintre Mihai și Mlic. V-ați uitat la episodul ăla când vine tati cu după lapte? Cum de ce 25.000? Dați bă acolo să fac cu Mihai la Roblox. Ăolo, eu nu. Mihai, poți să-ți arăt o schemă? Se numește schema Babuta. Da, așa. Salut, papa. Stai un pic, am niște bani pentru tine, o să-ți dau niște bani. Stai un pic, stai să scudeți la bani, stai să rămân un pic în colț. Stai că am venit, stai un pic să-ți dau banii. Dă-l-are, scutare. A, vrei să arăt eu? Mlic. Nu mai omor, adică tu e o armă bună și eu am o armă de pipilou. Valeriu coadă pipilou. Nu e adevărat. Valeriu coadă e o boss. Votați cu cine țineți? Cu oamenii cameră sau cu șchibiri toaletele? Cu cameramanii. Cameramanii, tată, are bossul boșilor. Nu puteți să mie 10.000 de euro. Uite un sfat de viață foarte bun. Dacă aveți un cărbun, cel mai rar cărbun, îl zdrobiți în mână și după
după aia o să fie un diamant. Dacă zdrobiți un cărbun, o să luați un diamant. Bă, arma mea e foarte bună, că arma mea dacă îți dau un șut, tu dispari. Păi da, normal. Știi de ce? Că altfel armele astea nu erau atât de bune, pentru că am ales Tycoon-ul de dumnezeicică. Bă! Ia, acum am un trident care dă fulgere spre tine, Edi. Hai, dă-i, să te văd. Iată. Hopa! Ia uite-mă că te dă niște fulgere. Ba da, am văzut. Dar știi ce am eu? Deci hai să vedem care... lasă săbile, hai să vedem care armă e mai bună. Aia... tu arunci cu trident, eu arunc cu crossbow. Ok. Să vedem cât damage dă, mai am puțin nevoie de bani. Așa. Prima oară să-mi zici dacă ai murit de la de la crossbow, da? Deci prima oară tu dai în mine. Cu un trident. N-am murit și acum dau și eu cu un crossbow în tine. Îți ia? Stai! I-am luat arma, mă duc repede să iau arma. Arma se numește babuta. Ia, huia. Bă, tot te-am bătut. Mai aveam puțină viață. Uite, atent, clipul ăsta o să dureze 20 de minute. Nu înțeleg cu clipul? 20 de minute. E puțin, nu? Uite, o să fac până la vreo 19 minute ca să avem și noi pauză de somn. Să știi să dorm. Mi-am spus degeaba? Mi-am dat un cap. Acum o să dorm. Să mi n-am adormit. De ce totul mă costă ajutor? Măcar m-am făcut tavanul. Mihai nu și-a făcut. Nu mă întrebați de ce râd ca SpongeBob. Mihai, cum mai este viața ta? Da. Mihai! Viața mea e urâtă. Cât de urâtă e? Eu mă refer. Schema asta cu sticla. Eu mă refer. Viața ta e frumoasă? Adică e frumoasă, e dată cu ruj? Sau este urâtă? Sau este urâtă? Mihai, vrei să arăți schema 200? Vino aici la geam să arăți schema 200. Vino. Salut. Ok. Nu mai tu de mai apropită casa mea. Salut. Vreau să arăți schema 200, Mihai. Mamă, câți bani fac, bă. Umplu de bani. Eu am făcut 1 milion de bani. Mihai mi-a făcut etaj. Da, vezi, ai făcut etaj de 3 lei. Da, mă, chiar m-a costat 3 lei pe web. De ce totul costă mult? Nu știu, Tycoon-ul să-i dă costa mult. De ce? Eu nu vreau. Mamă, ce-ar mai basta? Gata. Mihai, te distrug psihic. Ia, stai un pic că am lăsat 3 armă. Stai un pic să arăt eu ceva, Mihai. Welcome. Welcome to the turbo. Welcome, boys. Hai, bă, putere! Puterea Mihai. Edi, m-a închis aici, Edi, dar nu știu ce domne ar face Edi acolo, Edi. He. Ajutor, m-am blocat. De te blochez? Hopa, mamen. Boy.
Nu mai omorât, tu m-a atins ușa. Mulțumim de vizionare. Acum o să închidem. Dacă vreți să facem și partea a doua, s-a făcut deja 20 de minute. Facem și partea a doua, poate mâine, poate chiar mâine, dar o să facem. La revedere!